găsit la o nouă ediție a emisiunii Starea de Bine. Vorbim astăzi despre viața și judecata. Cu toții ne-am obișnuit să judecăm, convinși fiind că noi știm mai bine, că noi le știm pe toate, că suntem cei în măsură să-i judecăm pe cei din jur. Însă niciodată nu putem să știm cu adevărat tot decorul, tot ceea ce se întâmplă în sufletul cuiva, pentru că numai Dumnezeu pătrunde în sufletele fiecărui om și pentru că noi suntem subiectivi și vedem din perspectiva noastră, având convingerea că le știm pe toate. Cândva, în sala de operație a unui spital, un tată aștepta foarte nerăbdător, foarte nervos venirea chirurgului care urma să-l opereze pe băiatul lui. Băiatul suferise un accident la terenul de joacă și necesita o intervenție, o operație a unui chirurg. Când a venit bărbatul, chirurgul, tatăl băiatului era vizibil nervos și chiar s-a uitat urât la acesta, întrebându-se de ce oare acesta nu era la datorie. Chirurgul a spus că nu era în spital, nu era de gardă, dar pentru a-l ajuta pe băiat a venit să-l opereze. Operația a decurs cu bine. La sfârșit, chirurgul a venit, i-a spus tatălui, copilului, totul este în regulă și a plecat foarte grăbit. Bărbatul, tatăl băiatului, foarte deranjat de aroganța chirurgului, s-a dus către asistentă și a spus: nu înțeleg cum pot fi pe lume așa oameni. Cum poate să vină așa târziu, cum poate să plece așa repede fără să aibă răbdare să vorbească cu mine. Și atunci asistenta, cu lacrimi în ochi, a răspuns acestuia: domnul doctor chirurg tocmai a suferit decesul băiatului lui și omul a venit să vă ajute chiar dacă în mod normal n-ar fi ajuns acolo. De aceea se spune că nu este bine să judecăm în viață, pentru că nu suntem niciodată în măsura tabloului complet, nu suntem niciodată în cunoașterea tabloului complet care a dus la o anumită întâmplare și de cele mai multe ori ne erijăm în judecătorul absolut, făcând păcate, pentru că niciodată nu putem spune că știm ce se întâmplă cu adevărat în sufletul cuiva. Este posibil ca uneori prin câteva vorbe să dărâmăm universul interior al unei persoane, să îl facem pe acesta să sufere neobișnuit de tare pentru niște vorbe pe care poate ar fi fost bine să nu le spunem. Suntem convinși că dacă noi cunoaștem problemele noastre, știm ce se întâmplă și în sufletul celuilalt. Însă nu este așa, doar cu simple vorbe, cuvinte, gânduri, fapte, putem să dărâmăm toată fericirea unui om, putem să-l aducem pe acesta în pragul deznădejdii și bineînțeles că după aceea n-ar părea rău. Nu avem voie să judecăm pe nimeni pentru că nu știm prin ce trece celălalt și de cele mai multe ori se spune că avem voie să ne uităm de sus la cineva numai atunci când ne aplecăm să-l ajutăm pe acesta să se ridice. De cele mai multe ori când vedem un om bine dispus, un om zâmbitor, un om care până la urmă are darul de a ne înveseli pe toți, credem că acela nu are probleme. Credem că acela este favorizat de soartă și că el nu suferă niciodată. Însă sunt oameni care vin pe lume ca niște stele, care vin să lumineze sufletele altora, vin să aducă bucurie în viețile altora și poate că pentru problemele lor nu are nimeni timp să stea să le asculte sau să ajute. Și de cele mai multe ori suntem tentați să-i judecăm cu invidie pe acești oameni, să îi lovim cu piatra gândindu-ne că, uite, un om care ce probleme poate avea el. Însă nu există om care să nu aibă probleme pe această planetă. Mai mici sau mai mari, pentru fiecare om, problemele lui sunt cele mai importante. Să știți că la nivel energetic, atunci când judecăm pe cineva, când judecăm în sensul negativ, când criticăm și judecăm poate cu răutate pe cineva, ne încărcăm cu poverile lui. Pentru că atunci când noi suntem tentați să aruncăm cu piatra, între ghilimele, să judecăm cu asprime pe cineva, noi de fapt rezonăm cu problemele cu care acesta se confruntă și fără să știm, preluăm din acestea. Numai că foarte puțini oameni cunosc acest lucru și suntem tentați cu prea mare ușurință să judecăm. Dacă am înțelege că până la urmă, în afară de faptul că preluăm din problemele aceluia, dar facem și păcate care în viitor ne vor aduce consecințe, până la urmă poate ne-am gândit mai mult înainte de a judeca și poate ne-am bucurat de problemele noastre sau am suferi de problemele noastre, ne putem și bucura atunci când învățăm din acestea, fără să stăm atât de mult să privim cu lupa viețile celorlalți.
Sau da, avem voie să privim cu lupa dacă suntem dispuși să ajutăm, să spunem o vorbă bună celui care se află în impas, să-i dăm un sfat, să-i dăm un ajutor sub orice formă, chiar emoțional, chiar o încurajare, celui care are parte de încercări. Până la urmă, roata vieții ne duce pe fiecare în acest impas, ne face ca ceea ce astăzi poate ne produce zâmbete și răutate, mâine să trăim chiar noi. Și dacă tot știm aceste lucruri, ar fi bine să încercăm să fim mai plini de compasiune, mai plini de bunăvoință cu ceilalți, să nu mai judecăm și dacă nu putem să ajutăm pe celălalt, măcar să nu ne umplem cu aceste răutăți. Mi-a plăcut foarte mult o poveste cu tâlc despre o femeie care trecuse în lumea cealaltă și cum s-a înfățișat ea la Sfântul Petru, acesta a întrebat-o: "Cine ești tu?" Femeia a spus: "Sunt soția învățătorului din satul X." La care Sfântul Petru a întrebat-o: "Cine ești tu?" Femeia zice: "Sunt mama a 2 copii." Sfântul Petru i-a spus: "Nu mă interesează, nu contează câți copii ai, mă interesează cine ești tu." Femeia atunci a spus, zice: "Sunt soția învățătorului din sat, mama a 2 copii și o femeie care tot timpul a fost nefericită." Sfântul Petru i-a spus: "Du-te pe pământ, întoarce-te în viața ta și revină cu informația clară, să știi cine ești tu, să realizezi ce lucruri ai făcut bune, ce te bucură, ce te face fericită, cine ești tu cu adevărat." Este adevărat că e important, foarte important să înțelegem că înainte de a fi oamenii din titulatura numelui nostru, din spatele profesiei noastre, din spatele familiei noastre, este important să înțelegem cine suntem noi ca suflete, pentru că ne naștem cu anumite misiuni, ne naștem cu anumite obiective și dacă noi nu reușim să le realizăm pentru că ne devotăm în permanență celorlalți, noi am venit degeaba pe pământ. Și atunci când o misiune nu este îndeplinită, până la urmă, riscul este că atunci când plecăm din această viață să suferim enorm, realizând că trebuia să mergem într-un punct și noi ne-am dus cu totul în alt punct. Nimic nu ne obligă să mergem către o anumită zonă a vieții noastre, însă sufletele noastre ne spun, poate așa cu semnele de rigoare, că suntem pe calea bună sau nu. Viața ne este de foarte mare preț și este dăruită acelor suflete care vin să experimenteze, să înțeleagă că au de făcut ceva, să vină nu pentru a huzuri, ci pentru a realiza misiunile cele mai importante și pentru că este foarte bine să înțelegem că atât viața cât și moartea sunt două aspecte care țin numai de noi. Adică prin aceste două momente importante trecem singuri și până la urmă scopul este de a acumula experiență, de a ne ridica sufletul, de a deveni mai buni, mai frumoși, de a învăța lucruri noi. Nimeni nu vine pe acest pământ pentru a se odihni, ci în permanență avem o școală de care, dacă beneficiem, vom realiza lucruri minunate. De ce este important să nu-i judecăm pe ceilalți? Pentru că fiecare vine cu o anumită viață, vine cu anumite obiective și fiecare are locul lui sub soare. Nu putem spune că concurăm cu adevărat cu cineva, pentru că fiecare om, în funcție de conjuncturile care îi apar în viață, va avea de împlinit anumite misiuni. Și acele conjuncturi, acele căi prin care putem ajunge să îndeplinim misiunile, ne sunt date de Dumnezeu în funcție de obiectivele pe care ni le-am propus înainte de a ne naște. Despre aceste aspecte vorbim mai puțin cu prietenii noștri sau cu cei care ne pregătesc pentru viață. Însă este important să înțelegem că moartea este un fel de vacanță înaintea următoarei întrupări, că cu toții venim pentru a trăi un anumit rol, cel din ziua de astăzi, cel în care ne regăsim astăzi și că dacă tot am venit să trăim acest rol, ar fi bine să ne propunem ca la sfârșitul vieții să câștigăm un Oscar, realizând cu brio misiunea pentru care am venit. De aceea este foarte bine dacă putem înțelege din fragedă pruncie că nu este bine să ne pierdem timpul judecându-i pe alții, fiind invidioși, fiind răzbunători, fiind necăjiți pentru ascensiunea altuia, pentru că fiecare are parte de propria lui ascensiune.
Cândva o doamnă l-a întrebat pe un maestru spiritual cum este bine să ne comportăm în viață. Atunci când primim o palmă pe un obraz, este bine să întoarcem și celălalt obraz ca un sfânt care acceptă orice, sau este bine să ne luptăm pentru drepturile noastre și să fim un fel de întreprinzător care își urmărește interesele? Răspunsul maestrului a fost: să fiți un sfânt întreprinzător. Atunci vom reuși cel mai bine în viață, când încercăm să-i acceptăm pe ceilalți așa cum sunt, pentru că fiecare are liber arbitru și este dreptul lui să aleagă cum vrea să reacționeze la o anumită întâmplare din viață, dar în același timp să fim întreprinzători cu viețile noastre, să realizăm cât mai multe lucruri, pentru că nu degeaba am venit, ca să realizăm acele misiuni, să le împlinim și să realizăm lucruri mărețe cu viețile noastre. Dacă putem să primim această lecție cât mai repede cu putință, chiar din copilărie, în mod sigur vom realiza mai multe în viețile noastre, vom împlini mai multe lucruri frumoase și viețile noastre se vor schimba treptat în ceea ce poate fi mai frumos. Viața nu ne este dată pentru a face ordine în viețile altora, ci pentru a reuși lucruri spectaculoase în ale noastre. Dacă înțelegem acest aspect cât mai repede, sunt convinsă că vom fi mult mai fericiți. Sunt atâtea cazuri de noră-soacră, ginere-socru, care au neînțelegeri, au răzbunări, au răutăți, chiar și frații între ei se ceartă pentru nimicuri, fiecare gândindu-se că el are drepturi mai multe sau care merită respect mai mult din partea celuilalt. Însă dacă am înțelege că nu concurăm unii cu ceilalți și că fiecare are parte atât de încercări cât și de realizări, în mod sigur am încercat să ne ajutăm unii pe alții pentru a reuși cât mai multe. Se știe că calea cea mai sigură de evoluție și cea mai rapidă este aceea în care îi ajutăm pe ceilalți, în care ajutăm semenii noștri să realizeze lucruri pe care poate ei nu le văd în acel moment. Și respectând liberul arbitru al celuilalt, evoluăm chiar noi, pentru că până la urmă așa ne vrea Dumnezeu, suntem copiii Lui și nu am venit să chinuim pe nimeni, ci să realizăm propriile noastre misiuni. Viața este frumoasă dacă înțelegem câteva repere importante, câteva învățăminte clare și dacă înțelegem astăzi că nu avem voie să-i judecăm pe ceilalți, că nu ne aduce nimic bun acel aspect și că trăindu-ne propriile noastre vieți vom realiza cât mai multe înainte de moarte, înainte momentului acela în care ne ducem în vacanță, în mod sigur se vor întâmpla lucruri miraculoase pentru noi. Haideți să ascultăm părerea invitaților noștri despre viață și moarte, să vedem ce spun ei, ce simt ei referitor la aceste două momente importante și apoi să încheiem emisiunea într-o manieră optimistă în care să învățăm cât mai multe lucruri. Să ascultăm! Se spune că atât nașterea cât și moartea sunt fenomene prin care trecem toți. Ne naștem singuri și murim singuri. Fiecare încearcă să își explice cele două fenomene care până la urmă sunt foarte reale. Ce părere aveți despre naștere? Face sens faptul că ne-am născut într-un anumit loc, într-o anumită perioadă, lângă anumiți oameni? Are vreun rol lucrul acesta? Sigur că da. Cred că ne alegem ca și suflet destinația următoarei nașteri pe anumite considerente karmice, venim să învățăm niște lecții, poate avem niște restanțe de plătit și familia în care ne naștem este deseori factorul principal sau punctul de pornire al declanșării evoluției noastre în viața pe care o parcurgem. Cu siguranță că are un rol foarte important și totul se leagă de la înțelegerea continuității vieții după moarte, apoi a reîncarnării și a ciclurilor succesive și repetative în care venim aici să învățăm tot ce avem de învățat până când ajungem la perfecțiune, că practic de asta venim aici.
Referitor la tema morții, foarte puțin putem spune despre acel moment, pentru că se spune că este ceva care vine de sus și nimeni nu cunoaște acel moment sau, mă rog, noi oamenii de rând nu avem cum să știm care este acel moment. Ar trebui să ne fie frică, ar trebui să tratăm moartea ca pe un fenomen natural și să încercăm să facem cât mai multe în timpul vieții. Cum vedeți acest aspect despre care până la urmă putem vorbi că este real? Sigur că da, moartea trebuie să o privim doar ca o schimbare de domiciliu, aș vedea-o. Eu pur și simplu ne dezbrăcăm de corpul material și pășim în lumea astrală, unde suntem exact aceiași care suntem și acum, cu toate abilitățile noastre, cu toate aturile sau neajunsurile noastre, le luăm cu noi. Și de aceea este important să investim maxim în această viață, să ne dezvoltăm cât se poate de mult, pentru că moartea este doar un fenomen natural, normal, de care nu trebuie să ne fie frică, pentru că Dumnezeu lasă să se întâmple fiecăruia dintre noi și cu siguranță ar fi o investiție nepotrivită să ne fie frică de momentul morții. Este practic o trecere. O simplă trecere. De la o stare la alta. Da. Eu cred că nu este întâmplător. Adică, dacă privim care este rolul nostru pe Pământ, de fapt, venim cu o misiune și misiunea aia este dedicată și unică. Și atunci, nu din întâmplare, mergând pe ideea că o sămânță fertilă trebuie să cadă și pe un pământ roditor ca să dea roade bune, cred că este o cauză-efect care, mă rog, se alinează stelele sau cum să le spun, nu este întâmplător. Și cred că asta din punct de vedere pozitiv, best case vorbind. Dacă ne gândim și la situații mai puțin favorabile, de ce se naște cineva într-o familie unde părinții poate, sau unul din părinți este mai violent sau chiar alcoolic, eu cred că este o lecție și o misiune care și-o îndeplinește acest copil și de multe ori își jură ca această stare de fapt să nu se mai întâmple în jurul lui. Și cred că e o lecție care o ia și i s-a dat ca misiune ca să o rezolve după aceea. Evident că nașterea și moartea sunt două capete ale aceluiași continuum existențial. Nu există moarte fără naștere, nu există naștere fără o moarte, pentru că nașterea înseamnă întrupare, primire de trup, spiritul primește un trup, deci trece de la lumea spirituală la lumea materială, iar moartea este trecerea din lumea materială în lumea spirituală. Invers. Deci sunt două fațete ale aceluiași continuum existențial. Ce mă întrebați dumneavoastră, dacă este întâmplătoare, se folosește deseori expresia aceasta că nimic nu este întâmplător. Și mie îmi place. Și o folosesc și o foloseam, însă de ceva vreme încep să mă gândesc cu foarte mare atenție la ea, pentru că oamenii ajung să dea o semnificație generală acestei expresii de nimic nu este întâmplător și ajung să se angoaseze pentru că, nu știu, nu a fost apă la robinet de dimineață când s-au trezit sau era înnorat afară și drept urmare au considerat că întâlnirea care era foarte importantă merită să fie amânată sau nu trebuie să ajungă la ea. Așa încât acest nimic nu este întâmplător, eu îl pun ușor sub semnul întrebării. Bineînțeles că nașterea unui copil se înscrie în tot ce înseamnă legile acestui univers. Universul ăsta frumos în care noi suntem are niște legi precise și o intercondiționare fantastic de bună. Nimic nu este întâmplător pentru că sunt aceste legi care ne guvernează.
Iar copilul se naște, din punctul meu de vedere, în familia alături de părinții care sunt capabili să îi ofere acea experiență de viață care să-l vindece ca și spirit. Este foarte probabil. Este foarte probabil ca locul în care ne-am născut să nu fie unul întâmplător, ci cineva sau ceva să ne-l fie ales. Sigur, și factorii genetici joacă un rol important și noi spunem că suntem așa pentru că și părinții noștri sunt așa, pentru că oamenii din jurul nostru sunt așa, dar există și un ceva predestinat cu care venim și care nu poate fi întâmplător. Există o ordine în toate, chiar dacă nu o deslușim noi la un anumit moment dat. Știu că aveți o fetiță foarte reușită și mi se pare un copil foarte profund, care bănuiesc că deseori vă pune întrebări destul de grele, poate mai grele decât cele pe care le discutăm noi astăzi. Credeți că ei ne aleg pe noi, copiii ne aleg și se nasc la anumiți părinți în funcție de ceea ce le oferă cadrul cel mai bun pentru misiunea lor? Asta e greu de spus. Nu știu dacă ei ne aleg pe noi, dar cineva face această alegere. Face această alegere pentru atât pentru copil, cât și pentru părinți. Toți avem ceva de învățat unii de la alții. Și toți trebuie să luăm datul pe care îl avem și cu o anumită temă de a reflecta și de a ajunge la anumite concluzii și la anumite adevăruri pe care altfel nu le-am fi avut dacă nu i-am fi avut pe ei. Sincer, eu cred că în acest univers nimic nu e întâmplător. Dacă credem în Dumnezeu sau într-o forță a ordinii și a inteligenței care guvernează tot acest univers, atunci vedem cum toate, absolut toate, au un sens și un rost, de la mișcarea planetelor până la circuitul sanguin și până la toate lucrurile sunt atât de ordonate. Nu cred că acest aspect poate fi lăsat la întâmplare, nașterea unui suflet într-o anumită zonă geografică sau într-o anumită familie. Dar cumva lucrurile astea ne sunt ocultate, poate le înțelegem mai târziu sau poate nu le înțelegem niciodată. În schimb, nimic nu cred că e întâmplător și cred că ne dezvoltăm într-un fel sau altul dacă ne naștem în Occident sau dacă ne naștem într-o țară din Est, dar asta nu înseamnă că suntem văduviți într-un fel sau altul. Eu personal sunt fericită că m-am născut în zona aceasta unde e o confluență a culturilor. Am acces și la cultura vestică, dar am acces și la sufletul și la spiritualitatea răsăriteană. Este un spațiu în care toate acestea interacționează și găsesc profunzimi și culori din toate părțile. Stau și mă gândesc cum este, de exemplu, un Mircea Eliade, care a avut un destin foarte interesant. Iar el, propriu-zis, s-a împlinit în Occident, dar nu numai în Occident, a călătorit și în India, după aceea a predat în America, deci a călătorit foarte mult. Există destine și destine. Sunt unii oameni care vin într-un loc ca să aducă acolo o lumină și să infuzeze cu energie și cu creativitatea lor și sunt alții care pornesc dintr-o parte și își trag țevele și rădăcinile și din cultura aceasta, după care au o misiune mult mai largă. Spiritele în sine, nu cred că există niște reguli, propriu-zis. Fiecare, însă, în momentul în care face cu pasiune ceea ce face și își urmează cu credință destinul, o să-și găsească drumul cel mai potrivit pentru el. Pentru că numele emisiunii este Starea de Bine și pentru că noi ne dorim ca telespectatorii noștri să capteze din starea de bine a dumneavoastră, care se simte că ați ajuns la acel nivel de echilibru prin care să îmbinați fericit toate elementele stării de bine. Ce recomandare ați avea pentru telespectatorii noștri pentru a împărtăși și ei această stare de bine, o asemenea stare de bine? Da, e greu și lung drumul până se ajunge la starea de bine și foarte mulți n-au răbdare. Am uitat să zic la început, la subiectul înțelepciune, că, din păcate, foarte mulți din anturajul nostru simt că pot câștiga mai repede faimă sau, ce știu eu, bunuri materiale și nu se dedică atât de mult pentru a dobândi înțelepciune, da? Care este o treabă mai mult sau mai puțin spirituală și nu se măsoară atât de clar în unități de măsură cum sunt bunurile materiale. În acest sens, cred că tinerii trebuie să
să viseze, clar, este obligatoriu, să ai țeluri, să-ți faci planuri de viitor, să țintești cât mai sus. Le recomand însă să lucreze necontenit la aceste țeluri, pentru că nu vine nimic gratis pe lumea asta și o să se bucure mult mai mult atunci când pe forțe proprii au reușit să atingă aceste țeluri și să fie ei înșiși modele pentru alții. Presupunând că v-au plăcut părerile invitaților noștri și că v-au pus pe gânduri pentru a trage concluziile necesare propriilor noastre vieți și decoruri, vă propun să încercăm să înțelegem că viața ne este dată pentru a reuși lucruri, pentru a merge înainte, pentru a evolua sufletește și pe toate planurile care țin de interior, pentru a acumula calități, pentru a încerca să învingem defectele și singurul lucru cu care ne luptăm în viață este ego-ul nostru. Acele defecte care ne fac să ne gândim mai puțin la ceilalți, să ne gândim numai la egoismul și la reușita noastră, când de fapt am putea să evoluăm mult mai repede dacă îi ajutăm pe cei din jur. Sunt convinsă că fiecare dintre noi a avut experimente în viață în care a fost bun, a ajutat, a făcut lucruri frumoase și a judecat mai puțin. Și sunt convinsă că ați realizat că acelea sunt momentele de salt, de evoluție cu adevărat frumoasă. Haideți să ne gândim că în acele momente putem evolua, să aducem cât mai multe în viețile noastre, în viitorul pe care îl avem de trăit și să ne gândim că este suficient să ne dorim cu putere și întreg universul va coopera. Vă aștept cu drag marțea viitoare, sunt convinsă că putem crește frumos cu toții, că putem realiza lucruri și mai frumoase decât cele de până acum și vă sfătuiesc să faceți apel la forța aceea interioară, la Dumnezeul din voi, pentru a reuși să treceți cu bine de toate încercările și pentru a evolua. Vă aștept cu drag și vă doresc spor în calea voastră cea mai înaltă. La revedere!